Salutare tuturor, bine v-am găsit la o nouă serie de FIFA 15. Da, să începem. Am mai încercat să filmez odată și am deschis niște pachete. Filmarea n-a fost... nu știu ce a pățit. Și să vă arăt ce jucători mi-au picat. Dacă s-ar încărca așa. Joardo, Marchetti, Flamini l-aveam. Și Bonera mi-a mai picat și atât. Noboa, ăștia îi aveam. I-am pus așa. Vreau să facem meciul ăsta și pe aceea să cumpărăm un pachet la sfârșit de bani. Dacă o să ne ajungă, dar nu cred. Ia, vom juca o echipă care... Anderlecht. Dificultatea parcă e semi-pro. Scuzați-mă că nu vorbesc, dar nu știu ce să discut. Nu știu despre ce să discut. Sper că merge bine. Să dăm puțin mai încet. O să meargă câteodată cu lag, dar nu o să meargă. Dembaba. Gol! Ce gol frumos din prima! Noi pe ce dificultate suntem? De a fost așa de ușor. Settings. Mă miram eu. Așa, deposedare foarte frumoasă. Încercăm să trecem de Dembaba, dar ne deposedează. Pase către Judar. Cum l-o chema, că am uitat, nu știu cum se pronunță. Mi s-a părut mie sau am văzut Suarez? Pase. Hai, bă! Chemistry-ul văd că își face treaba. Foarte prost. Flamini, așa. Așa, Jurado. Doamne, frate, ce deposedări fac ăștia. Ce ratare. Filmăm și noi de 3 minute deja. Dacă vă întrebați de program, nu mai știu cum se cheamă, îmi scapă numele. Hai, Noboa, pase în spate, Noboa. Suarez. Matri. Hai, bă. Hai. Așa. Dă-i șut. Corner măcar. Corner. Să vedem ce va fi la corner. Nu. Oh, gol incredibil. 2-0 pentru noi în minutul 32. Arimat. Ca să știți, eu joc pe tabletă, nu joc pe telefon.
Joc pe un Samsung Galaxy Tab 3. Oh! Oh my God! Doamne, ce gol frumos! Merită un like golul. Ah, am vrut să dau centrare, nu știu de ce am dat șut. Vreau să dau mingea în față. Nu nici degajarea reportarul lor și eu de-abia. Conduce cu 3-0 pe Anderlecht la pauză. De fapt, nu e încă pauză, dar mai e un minut. Hai, nu ne luăm gol, nu ne luăm gol. Oh, am avut noroc. Am avut mare noroc la ocazia asta. Și s-a terminat prima repriză. Avem 3-0 la pauză cu Anderlecht. Să văd cam cât o să-mi iasă un videoclip de FIFA. Dacă iese prea mic, o să mai măresc timpul la un meci, cât durează. Am avut un șut aici, dar n-a fost prea tare. Opa! Opa! Nu, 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 nu. Oh, ia încă o ratare. Sunt ca ratangian Anderlecht. Dă-i pas așa frumoasă. Opa. Pase. Pase. Încercăm să tragem de timp cât mai mult. Pase. Jucăm un tiki-taka frumos. Nu ne grăbește nimeni. Pase. Ah, ne-a luat la viteză. Dembaba. Opa, nimic, nimic. Oh, Flamini. Recuperează foarte frumos. Printr-un tackling. Pase. Așa legăm pase foarte frumoase. Nu, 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 aici, aici, așa. Jucăm foarte mult în pase, ceea ce eu nu fac de obicei. Ce tiki-taka a reușit. Pas în spate. Ah, dar suntem deposedați. Nu, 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 nu. Cam cât timp mai este? Am tras îndeajuns de timp. Mai nu așa se face. Dacă tu conduci o echipă, trebuie să tragi de timp. Să știți că eu glumesc. Nu o luați... Nimic. Oh, nu se putea. Hai mai încolo, mai încolo, mai încolo, așa. Mai. Oh, ce vinclu mi-au dat. Niciodată nu am știut cum se bat loviturile libere. Hai, dă pas în spate, așa. Ținem de timp cât putem. Tragem de timp cât se poate. Pas înapoi. Sus. În spate. Sus, aici. Iar înapoi. Jos. Aici. Încercăm și acum pase.
Și s-a terminat meciul, am câștigat. Primul meci este câștigat de noi. Și cred că este de ajuns 10 minute. Am primit 500 de coins. Și cam acesta a fost și episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. La revedere!